Bun găsit la momentul deciziei, sunt Mihai Mândoiu. În studioul nostru se găsește de data aceasta studentul în teologie Ovidiu Rusea. Îi spunem bun venit și vom continua această incursiune în epistola Sfântului Apostol Pavel către Tit. Suntem la capitolul al 2-lea. Bine v-am găsit, dragi ascultători! Haideți să citim împreună capitolul 2 din Tit. Tu însă vorbește ceea ce este potrivit cu învățătura sănătoasă. Bătrânii să fie vigilenți, vrednici de respect, cumpătați, sănătoși în credință, în dragoste și în răbdare. Femeile bătrâne de asemenea să aibă un comportament cuvincios, să nu fie bârfitoare, nici înrobite de mult vin, ci să fie învățătoare a ceea ce este bine, ca să le poată îndruma pe cele tinere să-și iubească soții și copiii, să fie cumpătate cu o viață curată, gospodine, bune, supuse soților lor, așa încât cuvântul lui Dumnezeu să nu fie vorbit de rău. Pe cei tineri de asemenea, îndeamnă-i să fie cumpătați, dându-te pe tine însuți în toate drept model de fapte bune. În învățătură, dă dovadă de integritate, demnitate, vorbire sănătoasă și ireproșabilă, așa încât cel împotrivitor să fie rușinat și să nu aibă nimic de spus despre noi. Pe robi, îndeamnă să fie în toate supuși stăpânilor lor, să le fie plăcuți, să nu le întoarcă vorba, să nu sustragă nimic, ci să le arate toată buna credincioșie, astfel încât în toate să împodobească prin fapte învățătura lui Dumnezeu Mântuitorul nostru. Căci harul mântuitor al lui Dumnezeu s-a arătat tuturor oamenilor și ne învață să renunțăm la nelegiuire și la poftele lumești și să trăim în veacul de acum cu cumpătare, dreptate și evlavie, așteptând fericita nădejde și arătarea slavei marelui nostru Dumnezeu și Mântuitor, Iisus Hristos, care s-a dat pe sine pentru noi ca să ne răscumpere din orice fără de lege și să-și curățească un popor doar al său, plin de râvnă pentru fapte bune. Spune aceste lucruri, îndeamnă și mustră cu toată autoritatea. Nimeni să nu te disprețuiască. Am folosit traducerea fratelui John Tipei, o traducere foarte apropiată de cea a fratelui Cornilescu, pe care o îndrăgim cu toții. În versetul 3 am văzut îndemnurile pe care apostolul Pavel îi le spune lui Titus în legătură cu femeile în vârstă. Una dintre caracteristici era să nu fie bârfitoare. Pericolul discreditării celor din jur poate să fie de asemenea o problemă pentru femeile credincioase în etate, dar și pentru fiecare dintre noi. Ceea ce trebuie să ne caracterizeze în relațiile noastre este în primul rând o afecțiune sinceră, curată și plină de iubire, atât pentru cei din jur, cât și pentru toți oamenii care ajung în discuțiile noastre. Iar după ce ne-am relaționat prin sentimente bune față de aceștia, este nevoie să continuăm vorbindu-i de bine și apoi având acțiuni și fapte bune pentru toți, după cum avem posibilitatea și Domnul ne îndrumă. În versetul 4, indirect, apostolul Pavel începe ca să le dea învățături bune femeilor tinere. Deși, practic, ideea este ca femeile în etate să facă acest serviciu minunat, am putea spune, femeilor tinere, ca să le învețe, deci ele au această direcție din partea lui Dumnezeu, totuși, indirect, începe ca să se dea învățături pentru femeile tinere. Practic, din ceea ce vedem că ne este prezentat, să zic așa, jumătate din aceste îndemnuri sunt pentru femeile tinere căsătorite și pentru cele care încă nu sunt căsătorite. Așadar, în versetul 4 sunt 7 calități pe care trebuie să le aibă femeile tinere și aș vrea ca să le luăm pe rând. În versetul 4 ni se spun 2 dintre ele. Prima este ca femeile tinere să-și iubească soții. Vedem așa de frumos tema aceasta iubirii care curge prin întreaga Scriptură și mai ales în Noul Testament, pentru că dragostea lui Dumnezeu mai întâi a fost turnată în inimile noastre ca să o avem din belșug. Și apoi dragostea asta trebuie să izvorască din orice inimă, indiferent de categorie sau de vârstă sau de poziție socială. Orice creștin trebuie să lase acest izvor care curge din Dumnezeu
să binecuvinteze pe cei din jur și să aibă o dragoste puternică care se manifestă începând de la sentimentele noastre, apoi gândurile noastre, apoi vorbele noastre, aș pune chiar și scrisul nostru pe WhatsApp sau pe altă platformă, da, sau e-mail sau ce folosim noi, dar și prin faptele noastre. Așadar, soțiile trebuie ca să-și iubească soții, începând în primul rând a spune din adâncul inimii lor și din sentimentele lor, din gândurile lor, din vorbele lor și așa mai departe. Mă gândeam puțin la faptul că în versetul 3, aici se pune o barieră acelor cuvinte bârfitoare, clevetitoare și am putea să ne gândim puțin, dar de ce tocmai femeile în vârstă? Pentru că bârfa e un domeniu deschis tuturor. Cred că se referă la această categorie de persoane pentru că, în general, oamenii mai în vârstă acumulează tot felul de informații. Tinerii sunt mai preocupați de ei, însă cei mai în vârstă au văzut pe X când a făcut nu știu ce lucrare, l-a văzut și pe Y când l-au văzut pe Y făcând alte și alte lucruri nepotrivite și informația asta se stochează, se adună în acele spații de depozitare ale minții. Și dacă omul este normal și nu este bântuit de vreo boală, are tot felul de lucruri pe care le-a strâns de-a lungul vieții. Îl știu eu pe ăsta. Când era atunci, cum a făcut. Și asta te poate determina ca la un moment dat să te acrești. Ați văzut că multe persoane mai în vârstă se acresc. Deja nu le mai trebuie nimic. Lasă-mă că știu eu și pe ăla și pe ăla și pe ăla. Am văzut ce face. Nu mai lasă, gata, ajunge. Aici intervine cuvântul lui Dumnezeu și spune, stai puțin. Acumulează nu lucrurile negative, ci acumulează cuvântul și voia lui Dumnezeu pentru diferite persoane. Tu știi ce vrea să facă Dumnezeu cu un frate, cu un cunoscut, cu un om pe care tu ai avut șansa să-l întâlnești. Știi sau nu știi? Dacă nu știi, atunci temperează-ți puțin afirmațiile. Lasă ca Dumnezeu să lucreze. Lasă ca Dumnezeu să-l folosească, să-l modeleze, pentru că atâta vreme cât suntem pe pământ, noi toți suntem într-un proces în care Dumnezeu ne transformă. El vrea, într-adevăr, această schimbare a minții, metanoia, dar chiar și în alte elemente, Dumnezeu tot este interesat în procesul de transformare. Și atunci, lăsând ca El să lucreze în ceea ce îi privește pe alții, ne transformăm și noi. Avem și noi capacitatea de a merge într-o direcție bună și de a ne îndrepta, pentru că, până la urmă, nu este niciunul pe pământul acesta care să nu aibă nevoie să fie îndreptat. De aceea, este necesară o abordare corectă, cinstită. E adevărat, știu despre unul și despre altul multe lucruri, dar hai să vedem ce vrea Dumnezeu să facă în viața mea. Și atunci se poate transforma felul în care noi comunicăm, pentru că ori comunicăm Evanghelia, ori comunicăm isprăvile celui rău. Mi-am adus aminte de Manase, un împărat al Israelului. Găsim istoria lui în Vechiul Testament, în Cronici. Ce se întâmplă? L-a răbdat Dumnezeu ani de zile. Omul acesta, deși a făcut lucruri rele și practic și alții s-au luat după el fiind așa în fruntea națiunii, totuși Dumnezeu a avut răbdare zeci de ani ca acest om să se pocăiască. Știți, noi repede am judecat în stânga și în dreapta, dar trebuie să fim atenți, dragilor, pentru că Dumnezeu are timpul lui. Chiar și pentru pocăința celui din jur. Ok, e bine să spunem, cu înțelepciunea care dă Dumnezeu, e bine să ne rugăm pentru celălalt. Dacă mai ales persoanele în netate au acest avantaj că, respectul pe care îl dă perii albi, le dă posibilitatea ca să ia deoparte pe o persoană mai tânără și să spună 2-3 vorbe, să-l îndrepte, să ajute. Da, e bine dacă puteți cu înțelepciune să faceți acest pas în a îndrepta pe cineva, dar pe de altă parte trebuie să avem această înțelepciune și perspectivă de la Dumnezeu, să înțelegem că Dumnezeu are un timp
pentru fiecare ca să-l apropie pe drumul pe care trebuia să fie inițial. De altfel, stăteam să mă gândesc și, de fapt, Dumnezeu a avut un plan așa frumos dinainte de întemeierea lumii pentru fiecare dintre noi. Mă gândeam aseară cum ar fi fost dacă primii oameni nu cădeau în păcat, cum am fi fost astăzi bine, nu se mai calcula în anul 2025, probabil că era, 6025 sau ceva de genul, n-am stat să fac un calcul, cum era Ovidiu în această perioadă. Și am putea spune numele fiecăruia în această frază, cum era și numele după 6000 de ani. Ce plan avea Dumnezeu, ce perspectivă, cum arăta pământul după 6000 de ani. Da, Deci, cu siguranță că omenirea se dezvolta, dar ce frumos, cred că arăta totul. Ar fi fost, de fapt, raiul. Nicio problemă. Dumnezeu, chiar și din cel mai rău lucru care s-a putut întâmpla omenirii, a reușit să schimbe în bine acest rău și ne-a dat o perspectivă măreață. Poate am putea spune oarecum și mai măreață, în sensul că vom avea parte de raiul lui Dumnezeu, de nou Ierusalim, vom primi cetățenia sau putem chiar de acum prin credință spune a noii capitale a lui Dumnezeu. Trebuie să fim atenți, dragilor, la viața noastră și în ce privește bârfa, chiar aș dori să vă întreb, frate Mihai, haideți să o definim puțin, pentru că aud adesea spunând, uite, eu spun niște lucruri mai puțin bune despre cutare, dar să știi că nu e bârfă, pentru că eu i-am spus și în față și ceea ce spun nu este bârfă. Este așa sau este tot bârfă? Absolut orice transmitere de informații negative, până la urmă, tot bârfă este. E adevărat că există momente în care noi suntem îndemnați chiar de către cuvântul lui Dumnezeu ca să intervenim și să corectăm. Spune cuvântul, da. Îndemnați-vă unii pe alții la dragoste și la fapte bune. Sunt momente în care trebuie să îndrumi pe cineva, trebuie să îl ajuți să aibă o atitudine corectă în viață și asta e bine. Dar după aceea, faptul că eu discut cu altcineva despre o situație în care încerc să îl îngrop pe un frate de-al meu, pe un semen de-al meu, aceea este pornită din dorința celui rău de a face lucruri care să vateme pe cei ce sunt în obiectivul meu. Bârfa nu a avut și nu poate avea niciodată lucruri care să fie folositoare. E adevărat că sunt situații care trebuiesc gândite, nu? Biblia este un exemplu. Aflăm despre Diotref, aflăm despre Anania și Safira. Lucruri care nu trebuie să se întâmple în bisericile noastre. Ele sunt date ca exemplu, sunt date și aceste exemple negative și, sigur, și în Vechiul și în Noul Testament găsim astfel de exemple, dar ele sunt date spre folosul nostru, spre educarea noastră și nu spre distrugerea cuiva. Noi nu mai putem să-i facem acum nici bine, nici rău lui Diotref sau Ananiei și Safira. Însă, ni se dau astfel de exemple didactice. Însă, bârfa noastră este de genul, ai auzit ce a făcut cutare, ai văzut ce păcat a făcut, nu pot să rezolv problema cu respectivul, dar în schimb promovez lucrurile rele pe care el le-a făcut și asta nu este corect. Și mai este un aspect, de multe ori trebuie să gândim și în felul acesta, dacă fratele păstor, dacă prezbiterii bisericii, dacă liderii cunosc o anumită situație, Da. Poate și noi cunoaștem, ok, am aflat. Haideți să ne rugăm pentru persoana respectivă. Așa cum s-a zis, dacă putem să dăm un îndemn, bine. Dacă nu avem această posibilitate, haideți să ne rugăm pentru cei care doriți. Mai ales, mi-ar plăcea foarte mult, poate în perioada sărbătorii nașterii, să vorbim puțin despre Ana. Avea 80 de ani și nu mai durea nimic, nici reumatism. Se ducea la templu și slujea Domnului prin rugăciune și post. Știți? Este foarte important, dragi frați și surori în etate, dacă aveți posibilitatea să postiți pentru cei mai tânări, pentru slujitori, să vă rugați. Lucrul acesta nu numai că va aduce un mare beneficiu comunităților de biserici creștine din Prahova, dar de asemenea vă va da o forță extraordinară și dumneavoastră ca să puteți să fiți repere puternice pentru noua generație. Nu vă gândiți că acum tinerii sunt cu telefoane, cu tablete, că nu vă mai ascultă, că într-un fel nimic nu-i nou sub soare. Să știți că adevărata valoare care
vă dă și ne-o dă Dumnezeu, aplicând cuvântul Lui și umblând după lucrurile duhovnicești, ne dă acea forță de a schimba pe cei din jur, indiferent care sunt, provocările vremii actuale. Haideți să avem mare grijă în ce privește bârfa, pentru că este un păcat care face ravagii foarte mari în biserică. Deci, unul dintre cele mai periculoase păcate care pot distruge comunitățile. Și vreau ca să vă rog să fim atenți. Știți, de multe ori pornește și din gând, dar și din partea noastră afectivă. De exemplu, gândiți-vă la cea mai bună prietenă a dumneavoastră sau cel mai bun prieten. Și dacă face ceva greșit, pentru că ținem cu el și îl iubim, nici nu vrem să spunem ceva rău despre el sau despre ea. Deci, știu cum e vorba românească, fiecare cioară își laudă puiul. Când ținem la cineva, aproape că, nu numai că nu spunem, dar de multe ori, dacă ținem mai mult, nici măcar nu mai vedem greșelile. Ce se întâmplă? Așa trebuie să fim și în biserică, să avem acea afecțiune, cum zice Apostolul Pavel, să aveți acea simțire în Filipeni, o simțire, un gând. Deci, în partea noastră afectivă e mare lucru dacă pur și simplu îndrăgim pe celălalt de lângă noi. Bun, nu e perfect. Nici noi nu suntem perfecți. Haideți să recunoaștem că toți avem de alergat și de schimbat în caracterul nostru până în momentul în care vom pleca de pe acest pământ și vom fi în prezența Domnului Iisus și vom fi la fel ca El. Dar până atunci, haideți să avem, chiar dacă nu-i prietenul nostru, nu e persoana cea mai apropiată, dragostea aceasta dintre frați și surori începe în sentimentele noastre. Dacă avem câtuși de puțină iubire pentru cel din jur, nu o să-l mai vorbim ușor de rău. Și prin felul ăsta bisericile noastre se vor dezvolta. Haideți să cruțăm acest păcat din rădăcină care ne macină de zeci de ani. Dragilor, conștientizați, de zeci de ani ne mănâncă în bisericile noastre, ne fac ineficienți și în evangelizare, să nu mai vorbim că oamenii din lume, dacă avem proasta inspirație de a vorbi de rău și de față cu cineva din lume, cum am văzut din nefericire, pentru oamenii din lume e un lucru foarte trist care îi îndepărtează de Hristos. Și ei nu pot veni să aibă această viață veșnică și viață din belșug datorită vorbirii noastre de rău. Deci e un semnal de alarmă. Vreau să vă spun că există o mare diferență între felul în care se comportau credincioșii înainte de schimbarea de regim din România și cum se comportă în timpul libertății. Atunci, mult mai puțin auzeai vorbiri de rău. Erau unii care și atunci ai mâncat limba și aveau ei câte ceva, dar nu auzeai atâta. Însă în perioada libertății și mai ales în momentul în care au început să existe aceste oportunități tehnice de a transmite pe live-uri, pe Facebook, pe tot felul de canale mediatice, oamenii, în loc să transmită Evanghelia, conform marii trimiteri, pentru că acolo e foarte clar, și în Matei și în Marcu e clar de tot ce trebuie să transmitem. Nu găsim acolo, vezi, ai grijă să spui ce a făcut fratele Ion, Vasile, Costică și așa mai departe. Da. Nu spune așa ceva. Spune, vestiți Evanghelia la orice făptură. Evanghelia, nu alte informații. Însă este plin internetul de tot felul de indivizi care colportează bârfă. Și vă dați seama ce de serviciu fac. Există unul care transmite toate nenorocirile până la cel mai înalt nivel, la prim-ministru, la toți. Uite ce a făcut cu tare și ce a făcut celălalt. Și te uiți și nu dau nume și nici nu voi da nume pentru că nu vreau să cad și eu în această pantă a colportării de informații rele, dar vreau să discutăm despre un fenomen. Fenomenul există. Și cred că toți am avut de-a face cu el. Și atunci ar trebui să ne reținem și să ne dăm seama, dacă eu transmit această informație, ce voi realiza? Voi aduce oameni la Hristos sau voi îndepărta pe oameni de Hristos? Voi aduce oameni în biserică sau îi voi îndepărta pe oameni de biserică? Pentru că aici trebuie să fie unitatea de măsură. Aici trebuie să fie etalonul pe care îl folosim. Zidesc sau dărâm? Pentru că nu ne-a chemat nimeni să dărâmăm. Nu ne-a chemat nimeni. De atâția ani de zile, Radio SOS nu a căutat să aducă nume ale unor indivizi care poate nu au trăit exact așa cum ar fi trebuit să trăiască. De ce? Pentru că ne dăm seama de responsabilitate.
Da, putem discuta despre anumite lucruri rele care se întâmplă, dar fără să dăm nume. Fără să căutăm să lovim pe cineva. Pentru că Evanghelia nu înseamnă a lovi decât rău, păcatul, apucăturile rele. Asta, da, trebuie să fie denunțate. Dar nu oamenii. Că oamenii au șansa să se întoarcă la Dumnezeu. Așa cum noi ne-am întors la Dumnezeu și alții se vor întoarce la Dumnezeu. Și atunci trebuie să iubim și trebuie să aducem o informație bună. Vedem că aici, după ce se adresează Apostolul Pavel femeilor în vârstă, ca să nu bârfească, le spune și ce trebuie să facă. Pentru că aici e pasul foarte important, nu? Le spune să învețe pe femeile mai tinere. Ai de comunicat? Cu siguranță da, pentru că dacă ai capacitatea de a vorbi, de a rosti lucruri, atunci rostește ceea ce trebuie să fie prezentat. Învață să iubească. În societatea de astăzi există foarte multe feluri de învățături legate de dragoste. Există o exacerbare a învățăturilor despre o dragoste erotică, o dragoste carnală. Și până la a justifica perversiuni și tot felul de lucruri care sunt, aș putea spune, fără drept de a mă reține, oribile. Și asta, media în totalitatea ei încearcă să promoveze astfel de feluri de a se comporta, de comportament, aș putea să spun, subuman. Nu uman, ci subuman. Însă, cuvântul lui Dumnezeu spune să învețe pe femei mai tinere să-și iubească bărbații. Păi despre ce fel de dragoste poate fi vorba aici? Este vorba despre dragostea modelată de Domnul nostru Iisus Hristos. Bărbații care trebuie iubiți în cazul acesta nu sunt niște super eroi, ci sunt niște oameni obișnuiți, cu bune și cu rele ale lor. Atunci când s-au căsătorit cu ei, poate că fetele care erau atunci și ajunse acum soții, au avut niște păreri și niște așteptări mai mari decât ar fi fost normal să le aibă. Pentru că așa suntem noi oamenii, optimiști. Credem că el este cel mai și ea este cea mai. Dar pe parcursul experienței vieții constatăm că există și scăderi, că există și lucruri care ar trebui îmbunătățite, că sunt anumite aspecte care ar trebui schimbate în viața și în comportamentul partenerului de viață. Și atunci ce facem? Cum procedăm? Care sunt mijloacele pe care le folosim? Există la îndemâna oricui să folosească așa numita cicăleală. Dă-i, spune, până când săracul, obiect al educației noastre, nu mai poate să rabde și o ia la vale. Dar există și varianta recomandată de Biblie de a spune lucrurile în dragoste, de a face o educație în dragoste, cu răbdare și îndelungă răbdare, cu dorința de a face bine și nu rău, nu de a-l lovi, nu de a-i face partenerului, de a-i provoca vreo suferință, nici măcar din aceea morală, ci de a-i provoca celui cu care ești împreună acea motivație de a fi mai bun, de a merge mai bine împreună cu Domnul nostru Iisus Hristos pe cărarea aceasta a vieții. Asta vrea să explice aici cuvântul lui Dumnezeu. Să folosim mijloacele lui Dumnezeu pentru a ne educa și susține unii pe alții. Știind că resursele noastre de a asculta pe Dumnezeu sunt limitate, aș vrea ca totuși, fiind momentul deciziei, discutând despre bârfă, despre iubirea aproapelui, și să-i cerem Domnului să ne ierte în primul rând pentru momentele în care am bârfit, am vorbit de rău, justificându-ne poate că lucrurile sunt adevărate sau poate că i-am spus deja, dar în inima noastră n-a fost acel sentiment de iubire și de fapt noi nu am căutat reconstrucția persoanei, ci pur și simplu ne-am făcut voia firii noastre. Fiind momentul deciziei, te rog, frate scump și soră, să venim înaintea Domnului, să spunem: Doamne Iisuse, vin înaintea Ta, te rog, spală-mă prin sângele Domnului Iisus și ajută-mă ca să-mi iau crucea și să Te urmez și în acest domeniu. Doamne, cred că numai prin puterea Ta vorbirea mea poate să se schimbe. Ajută-mă să fiu o persoană diferită din acest punct de vedere și fă-mă Tu ca să se oglindească în mine acea dragoste pe care Tu ai avut-o cât ai fost pe acest pământ. Dragostea aceasta pe care trebuie să o aibă soțiile tinere față de soților, să știți că se manifestă
așa cum știți, în mai multe feluri. Unul dintre modul prin care se manifestă este timpul pe care o soție creștină și, în general, trebuie să-l ofere soțului. Din nefericire, de multe ori ne iubim atât de mult copiii noștri, încât prioritățile cumva se schimbă și aceasta, deși o să trecem fugitiv pentru că studiul lui nu se axează pe așa ceva, probabil că mulți dintre noi am avut parte de cursuri foarte faine în ce privește viața de familie, dar aș vrea să atrag atenția asupra acestui aspect, mai ales că din nefericire vedem familii care se destramă. Pericolul paște pe oricine, nu suntem unii mai buni decât alții, dar cred că trebuie să fim foarte atenți cum prioritizăm timpul în viața noastră de familie sau aș putea spune în viața de cuplu. Într-adevăr, puiul de om, cu ghilimelele de rigoare, e printre puținele ființe care are nevoie de îngrijire încă din momentul nașterii. Dacă ați văzut la o căprioară, când apare pe lume un puiuț, după 20 de minute începe să meargă și ușor, bineînțeles că e tot dependent de mamă ca să fie alăptat, să fie învățat cum să se dezvolte, să păzească de prădători și așa mai departe. Însă Dumnezeu a făcut, așa cum spuneam, puiul de om, copilașul, să fie total dependent de părinți încă din momentul nașterii. Și noi avem o grijă deosebită și iubim pentru că Dumnezeu ne-a lăsat această slujbă și ea vine oricum în mod natural, indiferent de unde se naște un copil pe această planetă, indiferent de religie, de așa, Dumnezeu a lăsat în mod natural ca să ne iubim copilașii. Ce se întâmplă însă când copiii noștri ajung pe piedestalul ultra înalt, să zic așa, și ne facem un idol din ei? Da, se poate face chiar un idol din copilul nostru, din copiii noștri, ajungem într-o dragoste puțin greșită, distorsionată față de ceea ce Dumnezeu a vrut ca să lase în viețile noastre și în familiile noastre. E foarte important să le dăm toată grija necesară, dar în același timp este foarte important ca să fim atenți și să iubim atât cât Dumnezeu vrea să iubim. În sensul în care noi trebuie să practicăm voia lui Dumnezeu în mod superior decât o dragoste exacerbată care am avea-o pentru ei. De altfel, ați văzut că, de exemplu, mămiși care își înfofolesc copiii și cocoloșesc în speranța de a le fi bine, de a nu se îmbolnăvi și obțin exact contrariu. De multe ori, și în ce privește reglementarea aceasta pe care a lăsat-o Dumnezeu dintre soție și această prioritizare, adică Hristos este capul bărbatului, bărbatul este capul soției, apoi sunt, copiii care se subordonează atât mamei cât și tatălui, da? Dacă această prioritizare nu este bine făcută și, în practic vorbind, tot timpul nostru se duce pe îngrijirea copiilor, ceea ce v-am spus, nu vreau să credeți că nu spun asta, că nu e nevoie de lucru acesta, ba da, trebuie să o facem cu toată inima, dar nu în așa fel încât, dragi soții, să nu avem timp pentru soții noștri. Și invers. În general, mai mult la partea feminină, să zic așa, există acest pericol, dar apoi, făcându-se copii mari, există la ambii părinți acest pericol. Adică noi trebuie să fim gata ca să împlinim voia lui Dumnezeu și să nu devină, așa cum a zis copilul nostru, ca un idol pentru noi și să ne distorsioneze relația cu Dumnezeu. De exemplu, sunt părinți care nu participă la nicio lucrare în biserică, pentru că ei trebuie să fie permanent cu copii. Am înțeles, când sunt copii mici, ok, ia la biserică cu tine. Încercăm și noi, trăim prin aceea, acum s-a mai mărit puțin și băiețelul nostru, încă ducem lupte cu el ca să participe în față la programul copiilor. Dar îl luăm cu noi acolo. Când se ajunge ca să încălcăm cumva planul lui Dumnezeu de dragul copiilor noștri, fie că sunt mici, fie că sunt mari, de fapt, noi ajungem să fim într-o extremă greșită. Mă gândesc la faptul că aici, în cuvântul lui Dumnezeu, se dau niște recomandări obiective și foarte bine țintite, nu? Spune, sigur, că aceste femei tinere trebuie să fie cumpătate. Și am putea să le punem întrebarea aceasta. În ce sens cumpătate? Trăim într-o lume, mai ales cei contemporani nouă, în care există în mod constant această ofensivă a marketingului.
În fiecare zi, o persoană aude despre tot felul de lucruri care eventual i-ar putea să fie folositoare, dar care nu neapărat îi sunt necesare. De la ce este bine pentru îngrijirea corpului, produse de sănătate, produse alimentare, produse de îmbrăcăminte și omul, săracul, stă și se gândește, dar fiindcă nu am pantofii cu tare sau nu am haina cu tare sau rochia cu tare sau geanta cu tare, nu? Se ajunge în timpurile noastre, nu, că există nevoia de a avea poșete care costă cât o mașină. Și te gândești, dar până la urmă ce-ți face poșeta aia? Sau cu ce te scoate în evidență așa de mult încât neapărat să dai pe o poșetă cât ai dat pe o mașină la mâna a doua sau poate chiar și nouă. Vedeți? Aici deja intervine această lăudăroșenie a firii. Faptul că eu vreau să arăt, uite cine sunt și cum sunt și nu folosesc de 2 ori aceeași pereche de încălțăminte că am o debara plină de încălțăminte. Sunt lucruri care arată dezechilibru, pentru că cuvântul lui Dumnezeu dorește să ne aducă la echilibru. Ai nevoie de a fi îmbrăcat, ai nevoie sau îmbrăcată, ai nevoie să fii încălțat sau încălțată, ai nevoie de accesorii. Da, toate sunt. Da, gândește-te că bunica ta poate avea o straiță și tu acum vrei să ai nu știu ce poșetă de 10.000 de euro. De ce oare? Ești cu adevărat mai grozavă decât bunica ta? Ești cu adevărat, ai nevoi mai înalte decât a avut ea? Păi spui, da, domne, trebuie să-mi pun acolo iPhone-ul și pixul ăla care e cu nu știu ce cristale Swarovski și alea nu pot să le pun așa în straița lui bunica. Da, cred că e de gândit la toate acestea, că ai putea să scrii și cu un pix normal, că tot așa scrie. La fel cum și bărbații, nu neapărat trebuie să aibă nu știu ce ceas care să fie, deși toate ceasurile arată același timp. Și ele, datorită tehnologiei, sunt destul de exacte. Adică nu mai găsești acum unul care să rămână în urmă cu minute întregi și nu știu ce. Deja chiar ceasurile obișnuite sunt bune. Și atunci, vezi, astea sunt lucrurile pe care cuvântul lui Dumnezeu încearcă să le aducă în atenția noastră și să ne îndrume spre o viață echilibrată, pentru că fiecare din dezechilibrele acestea ne conduc până la urmă la eforturi, la frustrări, la necazuri, pe care dacă am fi oameni normali, nu le-am avea. Ești în domeniul acesta al mașinilor, al pieselor de mașini și ai văzut cu cât e mașina mai scumpă, cu atâta și piesele. Durerea ulterioară e mai mare. Exact. Proporțională. Exact. Și atunci îți dai seama, toate mașinile merg pe același drum sau pe aceleași drumuri, până la urmă, mai bune sau mai rele, dar pe aceleași drumuri, te duc de la punctul A la punctul B și, în general, de la un anumit nivel sunt confortabile. Adică nu neapărat îți trebuie, nu știu ce, categorie de mașină ca să te duci și uneori, chiar dacă ți-ai luat nu știu ce Lamborghini sau așa, nici nu ai poți să umbli cu el în gropile din România. De curând m-am răsfățat de ziua mea și mi-am luat un ceas elvețian. A costat 600 de lei. Acum l-am prezentat data trecută fratelui Mihai. Fratele Mihai se pare că nu prea e în domeniu. Cum să zic? Chiar am mari lacune. Am mari lacune. Da, nici eu nu sunt. I-am zis că învăț ceva. Dar vreau să vă spun, când l-am prezentat cumnatului meu, care, dacă nu greșesc, a luat un ceas undeva la 1000 de euro, l-a bușit râsul. Acum, într-adevăr, chiar și 600 de lei pentru unii dintre, poate chiar și dintre ascultători, e o sumă mare. O zic așa cu frică, dar ce se întâmplă? De ce vă spun asta? E bine din când în când să ne mai răsfățăm. Și poate sunt și cu siguranță și tineri care ne aud. Dar în ce privește surorile tinere, mă iertați, dragi surori, că despre dumneavoastră sau și despre dumneavoastră e în această emisiune, v-aș ruga ca să vă evaluați nivelul acesta de, cum să zic, pentru că cumva aceasta, având în vedere că într-un fel această emisiune se adresează în special surorilor tinere, v-aș ruga, dragi surori, ca să vă evaluați acest domeniu al echilibrului nostru în ce privește
să zicem de exemplu îmbrăcămintea, aruncând o privire în șifonierul dumneavoastră. Dacă șifonierul are partea din spate, știți care e acel pal, cumva umflată, trebuie să vă puneți un semn de întrebare. La un moment dat avem atât de multă îmbrăcăminte în șifonierele noastre încât nici nu mai găsim ce ne trebuie când avem nevoie. Bineînțeles că și la frați e posibil ca să se aplice lucrul ăsta, în sensul că avem atâtea scule și poate atelierul nostru e atât de plin încât nu le mai găsim. Cuvântul lui Dumnezeu ne învață ca să fim echilibrați și în finanțele noastre, adică dacă ne ducem așa la vale și ne facem datorii, iarăși ne e bine, avem parte de alte chinuri, dar și prin faptul că începem să ne lipim inima de acele lucruri și poate zice, eu nu mi-am lipit inima. Dar să știți că ușor ajungem din altă perspectivă ca să ne căutăm cumva bucuria și să așteptăm acea recompensă sufletească din aceste achiziții. Și atunci este grav pentru că Domnul Iisus a spus, eu sunt ușa oilor. Cine vine la mine va intra, va ieși și va găsi pășune. Dragi tineri, și mă refer așa până la 80 de ani. Dar în special pentru cei care poate sunteți la tinerețea a doua sau cei mai cruzi, ca să spun așa, este foarte important în această lume în care sunt nenumărate oferte ce promit satisfacție, începând de la lucruri păcătoase sau și așa mai departe, până la foarte multe lucruri bune, care nu poți să spui, da, domne, e frumos să te uiți la un documentar, e frumos să avem așa o ofertă de haine, de mașini, de alimente. Dar când aceste lucruri ajung ca să fie sursa noastră de viață și nu este Domnul Iisus, nu este această pășune cu ghilimele de rigoare, nu e cuvântul lui Dumnezeu, nu e părtășia cu frații, nu e rugăciunea. Deci dacă nu e încrederea aceasta în Domnul Iisus Hristos, dacă noi nu vorbim cu El, nu ne alimentăm de El, să știți că toate vor păli și vom ajunge să ne hrănim cu fărămituri, vom ajunge să ne hrănim din puțuri săpate, așa cum spune în Vechiul Testament. Fiind momentul deciziei, roagă-L pe Domnul, dacă te confrunți cu aceste lucruri, dacă vezi că alte lucruri ți-au furat bucuria, roagă-L pe Domnul ca să te reaprindă pentru El și pentru dragostea pentru lucrurile cerești. Vei avea viață din belșug și vom avea cu toții. Cu adevărat este important ca să avem această înțelegere a lucrurilor care merită și care sunt valoroase. Asta face o mare diferență. Suntem într-o țară în care, cu vreo 30 de ani în urmă, stăteam la coadă pentru de toate. Și unt, și ouă, și lapte, și pâine. Câteodată la 6 dimineața. Da, câteodată la 6 dimineața. Și urmăream frenetic unde merge mașina cu pui, unde se descarcă salam. Imediat se forma o coadă. Am ajuns acum ca să aruncăm și sunt tomberoanele pline cu mâncare. De ce? Pentru că nu știm să ne facem o evaluare corectă. Într-o vreme în care în lumea noastră există oameni care mor de foame, noi aruncăm mâncare. La fel se întâmplă și cu îmbrăcămintea. Da, avem nevoie de a ne acoperi trupurile acestea cu o îmbrăcăminte bună, sănătoasă, corectă. Dar asta nu înseamnă că trebuie să o luăm în cantități din acelea care să ne facă pur și simplu să fim într-o stare de ridicol până la urmă. Am un singur trup și îmi trebuie nu știu câte cămăși, nu știu câte costume, nu știu câte... Pentru ce? Le pot purta pe toate odată? Nu. Și nici pe rând nu le porți întotdeauna. Vedeți? Asta înseamnă echilibru și asta ne îndeamnă cuvântul lui Dumnezeu. Asta trebuie să se întâmple în viața noastră. Nimeni nu poate cunoaște adevărul fără adevăr, adică Iisus Hristos, și nimeni nu poate fi mântuit fără El, spunea Crisostom. Cunoaște adevărul și hotărăște-te pentru El. Asculți emisiunea Momentul Deciziei la Radio SOS 101,7 FM. O altă caracteristică pe care trebuie să o aibă femeile tinere
familiste este aceea de a-și iubi copiii. Dacă înainte am văzut că excesul de iubire pentru copii este nociv, da? Să știți că sunt persoane care au nevoie să învețe să-și iubească copiii mai mult. Am fost duminica trecută la Biserica Baptistă din Providența împreună cu băiatul meu și n-am parcat lângă biserică pentru că știam că este o doamnă care e foarte supărată când cineva parchează, nu mai știam pe ce parte și zic ca să nu risc, am parcat lângă un parc, mă rog, în apropiere de biserică. Am regretat pe urmă că aproape că mi-era frică să merg pe la biserică, erau niște persoane cam dubioase. Poate mulți dintre dumneavoastră știți de cartierul Ferentari, dar la un moment dat erau două doamne cu un copilaj, eu mergând cu băiatul pe trotuar, doamnele acestea au plecat, o fetiță, cred că era de vreo 3 ani, a fost efectiv lăsată acolo. Și eu n-am văzut, băiatul a rămas, nu se uita, la un moment dat fetița a plecat după mama probabil și cine mai era, nu știu dacă s-a uitat pe stradă în stânga și în dreapta, deci efectiv a fost lăsată și băiatul zice, tu vezi ce se întâmplă, uite copilul a fost lăsat, a plecat singur. Și zic, hai mai repede la biserică, nu te mai uita că zic că aici e mai o zonă mai periculoasă, zic, hai că-ți explic eu ce se întâmplă. Uite așa, i-am explicat. Dragi surori care ascultați, să știți că de multe ori, din cauza poate timpului, a multor lucruri care le avem de făcut, putem pica și în extrema aceasta și nu numai surori, chiar și tați, care să nu ne implicăm suficient în viața copiilor noștri. Chiar și financiar, îi trebuie îmbrăcați frumos, trebuie să aibă tot ce le trebuie pentru la școală, rechizite, trebuie periodic să mergem la școală, să ne interesăm, cum să zic, din toate aspectele, le cunoașteți. Vom da socoteală înaintea lui Dumnezeu cum ne-am investit în viețile lor. Și apoi vă mai spun ceva, dacă noi nu ne îngrijim în totalitate așa cum trebuie, e posibil ca mai târziu lucrurile acestea să se vadă în viața lor. Deci cumva evoluția lor este direct proporțională cu îngrijirea pe care le oferim încă de la vârste fragede. E adevărat asta. De fapt, copiii în fiecare familie sunt cea mai importantă realizare a acelei familii, pentru că ei sunt generația care urmează. Trebuie să investim dragoste, atenție și resurse materiale, pentru că și acelea sunt importante. Nu poți să ai niște copii pe care să îi lași să trăiască oricum, pentru că tu ai pe agenda de bifat nu știu ce nevoi și necesități personale care nu sunt chiar atât de importante dacă le comparăm cu viața unui copil. Da, sunt multe învățături frumoase pe care le descoperim aici în Cuvântul lui Dumnezeu. Dar nu trebuie doar să vorbim despre ele, ci trebuie să le punem și în practică. Momentul deciziei trebuie să fie o astfel de acțiune care să ne îndemne spre a lua o hotărâre importantă pentru viața noastră, să spunem, da, doresc ca acești copii ai mei pe care Dumnezeu mi-a dat, sunt darul lui Dumnezeu, să devină o prioritate pentru viața noastră, pentru viața noastră de familie, pentru preocupările educaționale pe care le avem și toate aspectele îngrijirii. Să fie cu adevărat niște copii binecuvântați și care să poată la vremea când vor ajunge maturi să spună, da, tata și cu mama sau mama și cu tata au făcut tot ce le-a stat în putere ca să ne crească frumos. Așa este și un alt, vedeți că noi suntem pândiți de extreme. Tot în ce privește înțelepciunea de a dezvolta copiii noștri, poate vei zice, nu, al meu e îmbrăcat frumos, e dus la grădiniță, la școală, cum să zic, are o hrană bună. Vreau să vă atrag atenția și la un alt aspect, și anume la acela de a le permite de a sta pe calculator, pe telefon. Vă mărturisesc că băiatului meu are acum aproape 16 ani, i-am dat cumva liber la laptop, în sensul că îi dădeam cu porția, pentru că am zis, uite, acum ești mare, trebuie să înveți ca să te responsabilizezi. Și vreau să vă spun că stau din umbră și tot îl monitorizez. Pentru că de acum încolo începe o luptă, dar îl avem și pe cel mic care are aproape 6 ani și acolo personal nu sunt specialist în domeniu, dar din ce am așa, eu cred că mai mult de o oră nu trebuie să-i lăsăm pe device-uri, pentru că efectiv le distruge mintea, dar am văzut că două aspecte aici sunt importante. Unu, noi să ne facem timp pentru ei. Deci, acum, la 44 de ani, vă spun, mi-e greu ca să mă joc cu mașinuțele. Da.
La primul am fost mai tânăr când eram micuț și altfel chef de joacă aveam, dar și acum încerc să-l iau, să-l scot în parc. Nu prea îi place din nefericire ca să-i citesc, dar încerc să-l păcălesc cumva, însă l-am dat la ciclism, de exemplu. Acum, într-adevăr, a venit vremea mai rea, dar l-am dus la competiție. A ieșit pe locul 8 din 20, nu contează. Ideea e că își consumă energie acolo, primește și sau se fortifică din punctul de vedere al sănătății și își creează și alte deprinderi. Deci e foarte important. Efectiv le prăjește mintea și mai nou se pare că și partea afectivă. Chiar vorbeam am început la institut cursul de lucrarea cu tinerii și ne spunea fratele profesor despre o adolescentă care spunea că ea știe că e păcătoasă, ea, realizează că nu e bine ce face, dar nu simte că trebuie să se schimbe. Vă spun cu toată dragostea pentru această ființă și chiar e un motiv de rugăciune. Și fratele, așa discutând, i-a spus odată, de 2 ori, de 3 ori, dar zice, dar la un moment dat fratele a întrebat, dar tu cât stai pe calculator? Păi ce, am pe calculator pe telefon. 5-6 ore. Și i-a spus, bine, are un dar deosebit fratele, încerc să reproduc, dar i-a spus, tu nu numai că ți-ai prăjit creierul, ți-ai prăjit și sentimentele tale. Dar zice, uite, ai fratele tău, mai discută cu el, apropiați de vârstă. Zice, nu, că și el stă la fel. Deci e foarte important, e un mare semnal de alarmă. Haideți să fim atenți și să nu ne apăra cu forța. N-ai voie acolo, gata, țipat, nu știu ce. Nu așa. Se poate pune o parolă, da, și eu am pus celui mic pe calculator. Lăsați-l poate așa ca un sfat, eu știu, de la un neprofesionist. Poate să lăsați o oră sau așa, dar în rest creați alte oportunități și, nu știu, petreceți timp împreună. Orice ca să-l ajutați să se dezvolte și nu să se, efectiv, să se nenorocească prin aceste device-uri. Vă mulțumim foarte mult pentru toate aceste frumoase gânduri și ne luăm acum rămas bun de la dumneavoastră. La revedere!